10 ianuarie. Pomenirea Sfântului Grigorie, episcopul Nisei. Acest Grigorie a fost fratele după trup al Sfântului Vasile cel Mare. La început el a fost doar preot de mir, prezbiter, dar după moartea binecuvântatei sale soții, Teosevia, Grigorie a fost ales și sfințit episcop al Nisei. El era vestit prin marea sa învățătură și prin marea trăire duhovnicească. A fost unul din părinții celui de-al doilea sinod ecumenic, de la Constantinopol în anul 381 de la Hristos. Se crede că este autorul celei de-a doua jumătăți a simbolului de credință, al crezului. A fost un mare orator, un mare exeget al Sfintelor Scripturi și un mare teolog. Pentru că i-a biruit mereu, arienii l-au urât cu deosebire și l-au atacat murdar, ca pe cel mai mare dușman al lor, și împreună cu împăratul Valens, cel de un cuget cu ei, au înălțit scoaterea Sfântului din scaunul arhieresc și surghiunirea lui. Sfântul Părinte a petrecut 8 ani în surghiun, îndurând cu îndelungă răbdare toată mizeria și toate umilințele. În sfârșit, a adormit la bătrânețe adânci către sfârșitul secolului al IV-lea, strămutându-se în împărăția lui Dumnezeu și rămânând creștinilor pe pământ ca un far luminos al bisericii. Pomenirea cuviosului Amona cel din Egipt. Acesta timp de 14 ani s-a luptat ca să înfrângă duhul mâniei din sine însuși. Ajungând la desăvârșita bunătate, el nu mai putea vedea existența răului în lume. El cunoștea adânc Sfintele Scripturi. A murit la începutul secolului al V-lea de la Hristos. Pomenirea Sfântului Marcian. Marcian se născuse la Roma. Ca preot creștin, el a trăit tot restul vieții lui la Constantinopol, în cea mai mare parte a domniei împăratului Marcian și împărătesei Pulheria. Moștenind o avere uriașă de la părinții săi, Marcian a cheltuit-o în 2 mari scopuri: parte ca să zidească și să refacă biserici și parte ca să dea milostenie la săraci. El a zidit 2 biserici noi în Constantinopol, cu hramurile Sfintelor Anastasia și Irina, amândouă zidirile cunoscute până departe prin frumusețe și sfințenie. Când a fost întrebat de ce cheltuie așa de mult cu zidirea bisericilor, el a răspuns: dacă aș avea o fiică și aș vrea să o mărit cu un bărbat nobil, oare nu aș cheltui la fel de mult ca să o împodobesc și să o înzestrez cum se cuvine unei mirese nobile? Dar iată eu aici împodobesc biserica, mireasa lui Hristos. Pe cât era acest minunat bărbat generos și darnic cu sfintele biserici și cu nevoiașii, pe atât era de auster în obiceiurile lui de hrană și îmbrăcăminte, chiar după cuvântul apostolului, ce având hrană și îmbrăcăminte, cu acestea vom fi îndestulați. 1 Timotei 6:8. Despre el stă scris: el era cu desăvârșire în Dumnezeu, iar Dumnezeu în el, iar la sfârșit s-a înfățișat înaintea lui Dumnezeu plin de ani și de fapte bune, în anul 471 de la Hristos. Cugetare. Deșertăciunea îmbrăcăminții scumpe face ravagii în sufletele și buzunarele contemporanilor noștri. Cel care nu are nimic cu care să se mândrească devine foarte mândru de hainele sale. Oare cel care ar avea ceva mult mai valoros decât hainele sale nu s-ar mândri mai mult cu acel lucru? Așa cum aurul nu iese singur din măruntaiele pământului, tot așa nici valoarea duhovnicească a unui om nu poate fi făcută articol de paradă. Se spune că un mare filozof a văzut un tânăr nespus de mândru cu hainele lui frumoase. Apropiindu-se de el, filozoful i-a șoptit la ureche:
Aceeași lână a purtat-o și berbecul înaintea ta. Și cu toate acestea a rămas berbec. Ca un creștin să se mândrească cu hainele lui e o nebunie mai mare ca a împăratului care s-ar mândri cu praful de sub picioarele lui. Câtă vreme înainte de a fi monah, Sfântul Arsenie era îmbrăcat în stofe țesute cu aur la curțile imperiale, nimeni nu l-a numit mare. El a fost numit cel mare numai după ce s-a dăruit de săvârșit lui Dumnezeu, îmbrăcându-se în zdrențe. Luare aminte. Să luăm aminte la negrăita smerire a stăpânului nostru Iisus Hristos, la smerirea împăratului care s-a coborât până la a se naște într-o peșteră, la smerirea celui mai bogat care a flămânzit și a însetat, la smerirea celui atotputernic până la a fi ca unul dintre și între săraci. Predică despre cum trebuie să ne mulțumim cu cele strict necesare. Având hrană și îmbrăcăminte, cu acestea vom fi îndestulați. 1 Timotei 6:8. Apostolii lui Dumnezeu au predicat altora ceea ce ei înșiși împliniseră mai întâi de săvârșit în propriile lor vieți. Având îmbrăcăminte și hrană, erau îndestulați doar cu atât. Și chiar când nici îmbrăcăminte sau hrană nu aveau, tot erau îndestulați, căci îndestularea lor nu venea de la cele din afară, ci de la cele dinăuntru. Îndestularea lor nu era una ieftină, ca a animalelor, ci una scumpă, foarte scumpă și foarte rară. Îndestularea lăuntrică, îndestularea cu pacea și dragostea lui Dumnezeu cele din inimă, aceasta este îndestularea oamenilor cu adevărat mari. Aceasta este îndestularea apostolică. În marile bătălii și războaie, generalii se îmbracă și se hrănesc ca soldații obișnuiți, căci ei nu caută îndestularea cu hrană sau îmbrăcăminte, ci caută îndestularea victoriei și a biruinței. Biruința este cel dintâi principiu al îndestulării celor care luptă. Fraților, creștinii se află într-un război permanent, în războiul de cucerire a Duhului și de înfrângere a materiei, în războiul de ajungere la cele mai înalte și de lăsare în urmă a celor josnice, în războiul în care luptăm să devenim oameni și să înfrângem animalul din noi. Nu e oare nebunie ca într-un astfel de război să neglijăm strategia dobândirii victoriei și să ne pierdem timpul cu împopoțănări? Oare nu e nebunie să-i dăm dușmanului reperele ascunzișului nostru? Căci dușmanul nostru nevăzut, Satan, văzând împopoțonarea noastră, se bucură, râde și ne încurajează să ne împopoțonăm și mai tare. Dușmanul nostru nevăzut ne ocupă mintea și timpul cu cele mai prostești meschinării și gânduri trândave, numai și numai pentru a ne face să uităm cu desăvârșire că ne aflăm în război cu el, să uităm cu desăvârșire care este scopul vieții noastre pe acest pământ. Dușmanul nevăzut ne înfățișează înaintea ochilor cele deșarte ca fiind foarte importante, cele periferice ca fiind esențiale și cele nocive ca fiind foarte sănătoase, numai în scopul de a dobândi el izbânda și de a ne distruge pe noi pentru totdeauna. O, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, care ne-ai zidit din țărână și ai suflat asupra noastră suflare de viață, nu îngădui, Doamne, țărânei să ne înnece. Ajută Duhului nostru să fie pururi mai tare ca trupul, căci a Ta este slava și mulțumita în veci. Amin.